Lăuda să fie numele Domnului. Haideți în continuare să rămânem într-un duc de rugăciune înaintea Domnului. Chiar dacă timpul acesta pe care noi îl petrecem în prezența lui Dumnezeu este un timp care putem să beneficiem de el în permanență. Aceea rămânem în prezența Domnului, ne rugăm ca Domnul să lucreze în continuare și Domnul să ne dea har fiecăruia dintre noi, știind că Domnul este prezent. Haideți să deschidem Sfânta Scriptură pentru cei care v-ați adus Biblia cu dumneavoastră. O să citim un pasaj din Sfânta Scriptură din Matei, capitolul 3. O să citim de la versetul 13 și vom conclude în versetul 17. Este momentul acela și evenimentul când Mântuitorul Iisus Hristos merge la Iordan ca să fie botezat de Ioan. Un pasaj care ne ajută să învățăm în această seară câteva adevăruri profunde. Și cuvântul lui Dumnezeu spune în felul următor. Atunci a venit Iisus din Galileea la Iordan, la Ioan ca să fie botezat de el. Dar Ioan căuta să-l oprească. Eu, zicea el, am trebuință să fiu botezat de tine și tu vii la mine? Drept răspuns Iisus i-a zis, lasă-mă acum, căci așa se cade să împlinim tot ce trebuie împlinit. Atunci Ioan l-a lăsat. De îndată ce a fost botezat Iisus, a ieșit afară din apă și în clipa aceea cerurile s-au deschis și a văzut Duhul lui Dumnezeu coborându-se în chip de porumbel și venind peste el. Și din ceruri s-a auzit un glas care zicea, acesta este Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc plăcerea. Amin. Vă rog respectuos să ocupați locurile. Stimați frați și surori, stimați prieteni, este un har deosebit ca în această dupămasă să fim în locul acesta alături de cei 15 candidați care în această seară, în această dupămasă, vor încheia legământ cu Domnul în apa botezului. Ne rugăm ca Domnul să-i binecuvinteze pe ei și pe fiecare dintre noi. Amin. Mulțumesc Domnului în primul rând pentru oportunitatea aceasta pe care mi-a dat-o să fiu împreună cu noastră, apoi fraților slujitori, pentru invitația care mi-au făcut-o să fiu împreună cu voi la această sărbătoare a Bisericii Rugul Aprins. Mă bucur să pot să fiu alături de voi. Permiteți-mi să aduc și salutul Bisericii Tabor din Orșova și a Bisericii Tabor din Severin și a celorlalte biserici. Harul și pacea Domnului Dumnezeu să vă binecuvinteze. Este un har deosebit să putem să stăm în prezența lui Dumnezeu și, așa cum am spus, haideți în continuare să rămânem într-un duc de rugăciune. Acolo unde ești, roagă-te, lasă orice activitate la o parte, lăsăm telefoanele în momentele de față, lăsăm orice altă lucru cu care ar putea să ne tragă atenția și în seara aceasta haideți să ne concentrăm la cuvântul lui Dumnezeu, la ceea ce Domnul vrea să ne vorbească fiecăruia dintre noi. Pentru că ceea ce vedem în această seară în fața fiecăruia dintre noi nu este un ritual, nu este o tradiție, nu este un lucru de apucat. Ceea ce noi vedem în această seară înaintea noastră este rodul suferințelor Domnului Iisus Hristos. Datorită faptului că Mântuitorul Iisus Hristos a ales să moară pentru noi, rodul său se vede în secolul 21, așa cum s-a văzut în fiecare generație și în fiecare secol, și lucrul acesta ne aduce foarte multă bucurie, nu numai nouă, însă lucrul acesta aduce bucurie cerului. Biblia spune că pentru un singur păcătos, când el se întoarce la Dumnezeu, tot cerul este în sărbătoare. În această seară, nu numai Biserica Rugul Aprins de aici este în sărbătoare, ci și cerul este în sărbătoare și ne rugăm ca în continuare prezența lui Dumnezeu să lucreze și Domnul să-și facă numele de slavă. Cuvântul pe care l-am citit este un cuvânt în care ne arată cât de important este legământul acesta, botezul, cât de important a fost pentru Domnul Iisus Hristos, pentru ucenici, pentru cei din vremea aceea. Pentru că botezul este un act nu important, ci foarte important, care are câteva semnificații pe care o să le vedem în această dupămasă. Poate unii dintre dumneavoastră vă puneți întrebarea aceasta, oare dacă mă botez mi-aduce binecuvântare sau mi-aduce blestem? Și oamenii sunt sceptici cu privire la lucrul acesta. Și în această dupămasă o să ne uităm și mesajul pe care l-am intitulat este botezul, blestem sau binecuvântare? Și în această seară o să vedem exact ce este. Este blestem sau este binecuvântare? Pentru că foarte mulți dintre noi suntem foarte confuși cu privire la lucrul acesta. În seara aceasta cred că Domnul este acela care ne va lumina mințile noastre să putem să înțelegem ce este botezul. Și să vedem de ce până acum unii dintre voi n-ați încheiat legământ cu Domnul în apa botezului. Ce a fost motivul și care este motivul în spatele căruia
de nu puteți să încheiați legământ cu Domnul în apa botezului. Pentru că, așa cum o să vedem în această seară, el nu este blestem, așa cum foarte mulți oameni spun. Nu mă botez că vine blestemul lui Dumnezeu peste mine. Că unii zic, dacă te-ai botezat, uite ce ți s-a întâmplat. O venit blestemul lui Dumnezeu, uite, ești blestemat, nu-ți mai mere bine nici aia, nu-ți mai mere bine nici aia, nici aia. Și asta este o minciună pe care diavolul o creionat-o de-a lungul vremii mintea oamenilor ca să-i țină departe de acest lucru pe care Dumnezeu, așa cum s-a spus în această seară, îl cere. Cuvântul lui Dumnezeu ne vorbește de momentul acesta când Domnul Iisus Hristos vine din Galileea. Undeva la 96 de kilometri distanță, Domnul Iisus Hristos parcurge și vine până în zona aceea unde Ioan boteza, în zona Iordanului, ca să fie botezat de Ioan. În momentul când Ioan Botezătorul îl vede pe Domnul Iisus Hristos, bineînțeles că momentul acela când îl vede îi spune în felul următor: Doamne, dar Tu vii la mine ca să fiu botezat? Adică, Doamne, ceea ce Tu faci acum este un lucru pe care eu trebuie să-l fac. Adică Ioan spunea lui Iisus: eu trebuie să fiu botezat de Tine și Tu vii să fii botezat de mine. Adică Ioan vede că Domnul Iisus Hristos este acela care este mult mai mare decât el. El este acela care putea să facă lucrarea aceasta și totuși Domnul Iisus Hristos alege să se smerească și să inițieze un lucru pe care urmașii săi avea să-l practice și să-l facă, și anume botezul. Și în această dupămasă o să ne uităm să vedem cât de important este lucrul acesta pentru noi. Pentru că botezul nu doar pentru ei, dar pentru fiecare dintre noi reprezintă ceva, da? Și primul lucru care vreau să-l subliniez în seara aceasta, pentru că timpul nostru este destul de înaintat, botezul este, da, ceea ce se spunea în această seară, este mărturia unui cuget curat, dar pe lângă faptul că este o mărturie, botezul este un legământ. Ceea ce voi faceți în această seară, faceți un legământ împreună cu Domnul Iisus Hristos. Voi intrați în legământul pe care Hristos Domnul l-a inițiat în urmă cu 2000 de ani. Botezul nu este un blestem. Botezul este o binecuvântare, tocmai datorită faptului că în momentul când intrăm în apa botezului, nu facem altceva decât intrăm în legământ cu Dumnezeul care a făcut cerurile și pământul. Acum gândiți-vă cât de important este lucrul acesta. Pentru că în momentul în care intrați în apa botezului, voi nu faceți altceva decât spuneți în felul următor: ceea ce s-a întâmplat în viața fiecăruia dintre voi, atunci când Duhul Sfânt al lui Dumnezeu v-a convins că aveți nevoie de iertarea păcatelor și Duhul Sfânt a început să lucreze la inima voastră și v-a născut din nou, momentul următor în care veți intra în apa botezului, nu faceți altceva decât să-i spuneți Domnului: Doamne, de azi încolo, viața mea nu mai este viața mea, ci este viața Ta. Și viața fiecăruia dintre voi și a noastră este aceea pe care Dumnezeu a început ca să o călăuzească și să fie proprietatea, să devenim proprietatea lui Dumnezeu. Este important pentru noi să înțelegem lucrul acesta. Foarte mulți creștini care au încheiat legământ cu Domnul în apa botezului n-au știut ce înseamnă și nu știu ce înseamnă legământul acesta. Legământul acesta este momentul în care noi ne dăm pe noi înșine și ne predăm ființa noastră în mâna lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu este acela care se angajează ca în dreptul fiecăruia dintre noi El să înceapă și să lucreze. În dreptul fiecăruia dintre noi El să înceapă și să ne protejeze. În dreptul fiecăruia dintre noi El este acela care se angajează ca să ne poarte de grijă. Și lucrul acesta este extraordinar de important, lăudat să fie numele Domnului. Bineînțeles că Apostolul Petru, în 1 Petru, capitolul 3, versetul 21, el vine și ne vorbește și spune în felul următor: icoana aceasta închipuitoare va mântui acum pe voi, adică botezul, care nu este o curățire a întinăciunii trupului, ci o mărturie a unui cuget curat. Ceea ce reprezintă, voi în seara aceasta nu o să vă botezați ca să fiți iertați de păcate. Voi în seara aceasta o să intrați în apa botezului și o să-L mărturisiți pe Iisus ca Domn și ca Mântuitor și intrați în legământ cu El tocmai datorită faptului că păcatele voastre au fost iertate și tocmai datorită faptului că s-a produs în voi, în fiecare dintre voi ceva. Este important pentru noi să înțelegem lucrul acesta, pentru că în momentul în care noi începem să facem și să ne facem partea, Dumnezeu este acela care nu face altceva decât El își proslăvește numele în viața fiecăruia dintre noi. Nu e așa că niciunul dintre noastre care sunteți căsătoriți în seara asta, locul acesta, nu v-ar place să spună, stimată soră, să spună soțul tău, să spună în felul următor: draga mea, știi, tu ești
persoana pe care eu o iubesc cel mai mult. Dar datorită faptului că te iubesc, vreau să spun că nu o să mă căsătoresc cu tine niciodată, dar vreau să rămân așa, tu să știi că eu te iubesc. Ai sta cu o astfel de persoană? Categoric că nu. Pentru că în momentul în care nu-și dorește să rămână și să se căsătorească cu tine și să intre în legământ cu tine, categoric că îți dai seama că acolo mai există și alte lucruri care pot să intervină. Stimați frați, v-ați bucura să spună partenerul de viață, să spună, știi ceva, eu nu o să mă căsătoresc niciodată cu tine, dar o să rămân cu tine și o să stau lângă tine. Bineînțeles că nu ne-ar conveni lucrul acesta niciunuia dintre noi. De ce? Pentru că în momentul în care soția și soțul au intrat în legământul căsătoriei, în momentul acela nu face altceva decât să știi că ea și cu el vor fi aceia care vor rămâne fideli înaintea lui Dumnezeu. În momentul în care intrați în legământul acesta, începeți să vă identificați cu natura lui Dumnezeu, începeți să vă identificați cu Dumnezeirea. Dumnezeirea este aceea care nu face altceva decât se angajează, adică Dumnezeu Tatăl, Domnul Iisus Hristos și Duhul Sfânt se angajează ca să ne poarte pe fiecare dintre noi cu carul său de biruință și Domnul este acela care nu face altceva decât din punct de vedere spiritual, El lucrează în dreptul fiecăruia dintre noi. Doamne, ajută la lucrul acesta. Lucrul pe care voi îl faceți în seara aceasta, actul acesta este unul dintre cele mai importante acte pe care voi puteți să le faceți. Este momentul acela când de fapt îi spui Domnului Iisus Hristos, Doamne, sunt gata la bine și la rău, în momente critice și momente în care lucrurile vor fi bine, Doamne, mă angajez, Doamne, să rămân lângă Tine. Dar nu numai atâta, Dumnezeu este acela care se angajează ca să vă poarte de grijă, indiferent de ceea ce s-ar întâmpla. Este extraordinar lucru să poți intra în legământ cu Dumnezeu. În urmă cu ceva timp, la noi la centru a venit un băiat care era demonizat. A fost la vreo 5 centre de reabilitare, prin 4 în Italia și unul în România. Și atât era de afectat de diavolul încât nu putea ca să îl ajute absolut nici medicamentația, nici centrele unde fusese. Și la un moment dat, o zi de lucrare care Domnul face la Orșova și mama lui m-a sunat și a spus, aș vrea să-l duc pe băiatul meu aici la voi, să vă rugați pentru el ca Dumnezeu să îl elibereze. Și au venit la noi, am început să ne rugăm pentru el. Era un fenomen care îl experimenta și pe care nu l-am înțeles până la o vreme. Ne rugam, Dumnezeu le libera și după vreo 2-3 zile din nou demonii aceia intrau în el și nu putea să facă față. Mi-aduc aminte că am venit într-o joi seara de la biserică, pe atunci încă n-aveam centru finalizat și îi țineam pe oamenii ăștia, îi țineam la noi acasă și am venit de la biserică. Soția Ligia încălzea mâncare, eu am început să pun mesele, să pun farfurile pe masă. La un moment dat, în timp ce puneam masa, numai cu colțul ochiului, l-am văzut pe băiatul ăsta care stătea pe sofă. La un moment dat l-a luat diavolul de pe sofă, l-a ridicat așa până aproape să dea cu capul în tavan, l-a aruncat jos și a început să se manifeste. L-am luat de acolo, l-am dus, l-am băgat în mașină, l-am dus la biserică, unde la 2 minute de casa mea unde am construit o biserică și am început să ne rugăm. Am mai chemat încă câțiva dintre slujitori și am început să ne rugăm pentru el ca Domnul să le libereze. Și din nou Dumnezeu a început să le libereze. După câteva zile au venit niște tineri de la Piteș, la Orșova, ca să ne rugăm ca Domnul să-i boteze cu Duhul Sfânt. Și a fost o seară deosebită în una dintre seri și în timp ce ne rugam, la un moment dat numai l-am văzut pe tânărul ăsta din nou. A început să se manifeste, a început să se transforme, a început să facă urât și am început să ne rugăm pentru el. Era într-o sâmbătă seara și am mers foarte bulversat acasă în seara aia și m-am rugat și am zis, Doamne, arată-mi de ce diavolul are putere să intre în el. Ne-am rugat deja de vreo 3-4 ori și era bine 2-3 zile și apoi din nou același lucru se întâmpla. Și în sâmbătă aia seara n-am primit absolut niciun cuvânt din partea lui Dumnezeu. Duminică dimineața m-am trezit pe la 7:30, m-am pus să mă rog și în timp ce mă rugam, dintr-o dată îmi vorbește Domnul și îmi spune în felul următor: intră diavolul în el pentru că nu are legământul cu mine. Am mers la biserică în dimineața aia, a fost o slujbă frumoasă, după masa am avut niște invitați. În timp ce era slujba de după masă, eram la învon, unul dintre frați predica, numai l-am văzut pe tânărul ăsta că a început să se manifeste, a început din nou să se schimbe la față, îl ridica diavolul să iasă afară,
Bineînțeles că noi când avem astfel de cazuri puneam totdeauna câte 2 lideri lângă el, ăștia îl trăgeau jos, stai aici, unde vrei să mergi. Că știi, de multe ori când nu ai pace în biserică și de multe ori îți vine să ieși, știi de ce? Nu? Ai aflat în seara asta că nu ești tu cel care vrei să pleci de aici, ci e diavolul care începe să lucreze în dreptul tău, ca să nu-ți dea pace. Știți că de multe ori suntem în casa Domnului cu trupul și cu fizicul și mintea noastră în altă parte. Și ăla e un moment când diavolul vine la nivelul minții tale să te lovească, ca să te facă să nu cumva să te conectezi la cuvântul lui Dumnezeu. Și după ce au plecat frații și după ce s-a eliberat biserica, am început să ne rugăm pentru el. Nu le spusesem liderilor ce-mi vorbise Dumnezeu în dimineața respectivă și am început să ne rugăm. Și am început să stăm înaintea Domnului și Dumnezeu a început să le libereze. Era deja undeva la 10 seara. Și m-am uitat la ea și am zis, bă, prietene, tu ce vrei să faci cu viața ta? La care el s-a uitat către mine și zice, frate Darius, dar ți-am spus că eu vreau să mă botez. La care așa a fost, dar nu l-am botezat știind cum îi. Și am zis, mă, sigur vrei să faci asta? În timp ce eu vorbeam cu el, unul dintre liderii bisericii zice către mine, frate Darius, el trebuie să încheie legământ cu Domnul în apa botezului. La care îi spun, dar ce te face să spui lucrul ăsta? La care liderul respectiv, fratele Bebe, zice, frate Darius, în timp ce tu vorbeai cu el, Duhul Sfânt al lui Dumnezeu mi-a vorbit. El trebuie să încheie legământ cu Domnul în apă botezului. Nu le spusesem lor ce mi-a vorbit mie Domnul în dimineața aia. Și m-am uitat la el și am zis, bă, prietene, sigur vrei să fii botezat de Domnul? Vrei să închei legământ cu Domnul în apă botezului? La care el s-a uitat la mine și zice, frate Darius, îmi doresc. În seara aia am sunat-o pe soția mea, pe Ligia, și am zis, Ligia, dă drumul la apă în vană. N-am mai putut să îl ținem, să-l botezăm în baptistier. Și am zis, dă drumul la apă în vană și am mers acasă pe la 10:30, l-am botezat pe băiatul ăsta în apă. Ascultați-mă bine, la 7 zile Domnul l-a botezat cu Duhul Sfânt. Dar din momentul acela, niciodată diavolul nu mai a avut nicio putere asupra lui. Știi de ce? Pentru că în momentul în care intri în legământ cu Domnul, tu nu intri în legământ cu un om. Tu intri în legământ cu Dumnezeu care a creat cerul și pământul. Acest Dumnezeu care se angaja că va fi cu noi în orice zi. Acest Dumnezeu care se angajează că va purta de grijă. Mama, tata vostru, soțul sau soția mai devreme sau mai târziu nu o să vă poată purta de grijă. Dar există un Dumnezeu care este mai presus de orice. El a spus că cu niciun chip nu te voi lăsa. Cu niciun preț n-am să te părăsesc, pentru că suntem săpați în mâna lui Dumnezeu. Și când voi intrați în legământ cu Dumnezeu, indiferent ce o să spună diavolul, indiferent ce o să spună prietenii, indiferent ce o să spună cei din jurul vostru, voi să știți că voi n-ați încheiat un legământ cu un om, n-ați încheiat un legământ cu un cult, n-ați încheiat un legământ cu o religie, n-ați încheiat legământ cu o biserică, voi ați încheiat legământul cu Dumnezeu care a creat cerul și pământul și El este acela care va fi tatăl și mama voastră. El va fi acela care va fi lângă voi când vă veți simți singuri. El va fi acela care vă va purta pe palme atunci când nu o să mai fie nimeni lângă voi. El va fi acela care în momentul în care veți trece prin boală vă veți ruga. El va veni cu Duhul Său vindecător și vă va vindeca. Când veți simți că toate lucrurile se ruinează în dreptul vostru, să știți că Dumnezeu va face să facă drum atunci când va trebui să facă drum pentru voi. Pentru că Dumnezeul acesta este Dumnezeu care se angajează să intre în legământ cu noi și El este acela care de fapt a inițiat legământul acesta și El este acela care lucrează în dreptul fiecăruia dintre noi, lăudat să fie numele Domnului. Este cel mai extraordinar lucru, pentru că în primul rând devenim copiii lui Dumnezeu și devenim oamenii aceia pe care Dumnezeu își lasă binecuvântarea sa, dar în același timp Dumnezeu este acela care nu face altceva decât este cu noi în fiecare moment. Atunci când diavolul va veni în dreptul vostru, Dumnezeu va fi acela care va lupta pentru voi. La un moment dat citeam o întâmplare despre o fetiță de 12 ani. Numele ei era Mărioara. Și Mărioara la un moment dat s-a pocăit. Și dintr-o dată, după ce s-a întors la Domnul și l-a acceptat pe Iisus ca Domn și ca Mântuitor, era plină de bucurie și a mers acasă. Și când a văzut-o unchiul ei care era nepocăit, o zis, mă, Mărioară, ce ești așa de fericită? La care ea, țanțoșe, zice, măi, unchiule, păi zice, am fost la biserică și acolo am auzit că Iisus Hristos este singurul Dumnezeu adevărat și că am nevoie de Iisus Hristos să intre în viața mea, că Iisus Hristos este acela care l-a bătut și îl bate pe diavolul. La care se uită unchiul ei la ea și zice, care e asta? Și zice, Mărioara, zice, eu l-am acceptat pe Iisus ca Domn și ca Mântuitor în inima și în viața mea. La care unchiul ei se uită la ea și zice, măi, Mărioara, dar ție nu ți-e frică de Satana, de babau? Nu, vi frică de babau cu el, așa-i? Păi și la ăștia mari li frică, da, păi vouă, nu? Ăs care dorm cu becul aprins, de ce? Că li frică de babau, nu? Deci și la babau ar trebui să fie frică de noi, amin? Nu nouă de babau, ci la babau să fie frică de noi, amin?
Și zice Mărioara, cum să nu, zice că ăsta e mai mare, e tare, e fioros. Zice Satana, zice, e rău, zice, de numai. La care unchiul ei zice că și ce o să faci tu, mă, Mărioara, când vine Satana, zice, și o să bată la inima ușii tale și o să zică, sunt eu, Satana, vreau să intru în viața ta. Știți că așa face ce rău. În fiecare zi încearcă să intre în viețile și în inimile noastre. La care Mărioara stă și se gândește și spune în felul următor. Păi unchiule, când o să au bătaia la inima ușii mele, o să mă duc la ușă și o să întreb, cine e la ușă? La care Satana o să zică, sunt eu, Satana, am venit să intru în viața ta. La care o să-i spun în felul următor, auzi, zice, stai puțin că mă duc să chem pe cineva. Și pentru că Iisus este în inima mea, zice, mă duc la Iisus și îi spun în felul următor, Doamne Iisuse, du-te până la ușă că te caută cineva. Și când mere Iisus Hristos la ușă și deschide ușa și Satana îl vede pe Domnul Iisus Hristos, Toyota la gară. De ce? Pentru că își aduce aminte că în urmă cu 2000 de ani a fost biruit de Domnul Iisus Hristos. Ați înțeles? Când Iisus Hristos este în centrul ființei voastre și este în inima voastră, în momentul respectiv nu o să ne mai fie frică de babau, nu o să vă mai fie frică de Satana, nu o să vă mai fie frică de felul în care El o să acționeze. Pentru că de fiecare dată, în loc să mereți voi să deschideți ușa, o să-L trimiteți pe Iisus Hristos să spui, Doamne, Tu ești Domnul și Stăpânul meu, du-te să vezi cine mă caută. Și când diavolul va veni și va bate, că așa zice Biblia, diavolul, zice, râgnește ca un leu și dă târcoale ca un leu și caută pe cine să înghită. Dar cuvântul lui Dumnezeu este acela care spune în felul următor, supuneți-vă darul lui Dumnezeu, împotriviți-vă diavolului și el va fugi de la voi. N-ai cum să-l birui pe diavolul. Niciunul dintre noi nu putem să-l biruim pe diavolul. Niciunul dintre noi nu putem să biruim păcatul. Niciunul dintre noi nu putem să biruim boldul morții. Singurul care l-a biruit pe diavolul, păcatul și boldul morții este Iisus Hristos, slăvit să fie Domnul. Și când este Domnul și Mântuitorul nostru, atunci noi suntem mai mult decât biruitori împreună cu Iisus. Atunci viața noastră este schimbată și transformată și Dumnezeu este acela care ne dă biruințe. Lăudați să fie numele Domnului. Să nu vă mai fie frică. Să nu mai fie frică de felul în care va veni diavolul la nivelul minții voastre și vă va amenința. O să vă spună că nu o să reușiți. O să vă spună că degeaba v-ați botezat. O să vă spună că oricum o să fiți niște falimentari. Să nu credeți că astea sunt șoaptele întunericului. Va fi luptă, categoric. Dar nu uitați că în mijlocul lupții, Cel care ne dă biruință este Iisus Hristos, slăvit să fie numele Domnului. Și lupta asta nu e lupta voastră. Lupta asta este lupta lui Dumnezeu. Dacă lăsăm pe Dumnezeu să lupte, El va lupta până la capăt pentru fiecare dintre noi. Slăvit să fie numele Domnului. Este cel mai mare har pe care noi putem să-l avem. Să fim copiii lui Dumnezeu și să intrăm în legământ cu Domnul, pentru că Domnul este acela care se angajează ca să ne poarte de grijă. Uitați ce spunea Apostolul Pavel în 2 Corinteni, capitolul 2, versetul 14. El vine și spune în felul următor: mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu, care ne poartă totdeauna cu carul său de biruință în Iisus Hristos, slăvit să fie numele Domnului. Când ești copilul lui Dumnezeu, când intri în legământ cu Domnul, Domnul este acela care te poartă cu carul său de biruință. Glorie Domnului! Papa de la Roma a fost invitat să meargă la o conferință în New York și a ajuns, datorită faptului că avionul cu care a ajuns din Roma nu a putut să aterizeze pe unul dintre aeroportele din New York, la un moment dat a fost direcționat spre un alt aeroport lângă New York. Când a mers convoiul care trebuia să-l ducă la această conferință, Papa de la Roma s-a uitat la șoferul care l-a luat și a spus în felul următor: prietene, tu știi cine sunt eu? La care șoferul s-a uitat la el și zice: categoric, sunteți Papa de la Roma, cum să nu știu cine sunteți noastră? Și îi spune în felul următor: te rog să mă duci repede la conferința aceea, pentru că eu nu vreau ca să întârzi și nu vreau ca oamenii să aștepte după mine. La care șoferul se uită la el și zice: domnul Papa, zice, există un protocol pe care eu trebuie să-l împlinesc și să-l păzesc și trebuie să vă duc să ajungeți în siguranță. La care Papa de la Roma zice: prietene, faci ce faci, dar pe mine mă duci așa repede ca să ajung acolo. Și a început șoferul nostru și a început să-l ducă. Și acum, dacă unii dintre dumneavoastră ați ajuns în New York, New York este una dintre cele mai aglomerate metropole din America. Și datorită traficului nu putea să meargă foarte repede. La un moment dat bate Papa de la Roma în geam și zice la șofer: pull over, zice, trage pe dreapta. Șoferul de busolat trage pe dreapta și zice Papa de la Roma: trece în spate, acum conduc eu. Și s-a pus la volan și a început să conducă și a început să meargă așa între mașini. Știți cum merg bărbații voștri câteodată, așa? Să aibă Domnul milă. De toți, numai de ei, de toți.
Au început să meargă pe între mașini și au început să depășească și au început să meargă repede. Și în timp ce mergea el foarte repede, la un moment dat în spatele lui, nu m-au văzut sirenele de la poliție și au tras pe dreapta. Și erau doi polițiști în mașină și se coboară cel care era la volan, l-a lăsat pe partenerul lui în dreapta și, bineînțeles, văzându-l cum circulă cu mașina și-a luat amenda deja, s-a uitat la numărul de registrare, a început să completeze amenda și în timp ce complecta, au mers spre mașină, o bătut la geam, el completând amenda acolo, deja dându-i amenda, pregătind ca să-i dea amenda, o bătut la geam și dintr-o dată se uită înăuntru. Și când îl vede, se uită la volan cine era și îl vede pe Papa de la Roma, se uită la amendă, se uită la el, foarte speriat, se uită la colegul lui la mașină. Colegul lui se uita la el, s-a alarmat. Dintr-o dată se uită iar la amendă, se uită iar la om, iară se uită. Și câteva secunde face gestul acesta și se întoarce și merge înapoi la mașină. Colegul lui se dă jos de mașină, zice, mă, prietene, dar zice, de ce ne-ai dat amendă la ăsta? Dar tu nu l-ai văzut cum au condus. Tu n-ai văzut, zice, cum s-o băgat printre participanții în trafic, zice, și-o pus în pericol, zice, viața multor participanți în trafic. De ce nu i-ai dat amendă? La care polițistul șocat zice, nu știu. Mă, zice, stai puțin. Cum adică nu i-ai dat amendă? Doar nu vrei să spui că omul acesta, zice, e mai mare ca și primarul New Yorkului, că nu i-a dat amendă. Că dacă era primarul New Yorkului, nu-i dădea amendă. La care zice, e mai mare ca primarul New Yorkului. La care se uită la el și zice, mă, zice, stai puțin. Dar să nu spui că e mai mare ca și un guvernatorul New Yorkului. La care și polițistul zice, e mai mare și ca guvernatorul New Yorkului. Dar acum zice, stai puțin. Să nu spui că e mai mare ca președintele Americii. La care zice, da, e mai mare și ca președintele Americii. Făcându-l curios, zice polițistul către colegul lui polițist, zice, bă, prietene, dar cine e omul ăsta, mă, dacă e mai mare și ca președintele Americii? La care polițistul zice, bă, zice, nu știu cine îi, dar îl are de șofer pe Papa de la Roma. Era șoferul în spate. Auzi, hai să spun ceva. Știi, de multe ori diavolul încearcă să te oprească în trafic. De multe ori vine diavolul și te oprește. Dar ascultă-mă bine ce spun. Dacă Hristos este la cârma vieții tale, când îl va vedea diavolul pe Iisus Hristos, totdeauna nu va avea nimic ce să facă. Pentru că Iisus este la cârma vieții tale. Ascultați-mă bine ce vă spun. Hristos, Domnul, este acela care de azi încolo vă va duce cu carul său de biruință. Indiferent de câte ori va veni cerul să vă oprească, indiferent de câte ori vă va pune piedici, indiferent ce va încerca să facă, voi să nu uitați că legământul acesta voi ați intrat și Iisus Hristos este Cel care conduce legământul acesta, lăudat să fie numele Domnului. Un al doilea lucru care îl învățăm în această seară. Botezul, blestem sau binecuvântare, am văzut că botezul este binecuvântare, că intrăm în legământ cu Domnul. Al doilea lucru, de ce botezul este binecuvântare și nu blestem? Pentru că știți ce spune cuvântul lui Dumnezeu? Uitați-vă ce spune cuvântul lui Dumnezeu aici, în versetul 16. De îndată ce a fost botezat Iisus, da, a ieșit afară din apă și în clipa aceea cerurile s-au deschis. În clipa aceea cerurile se deschid. În momentul în care noi intrăm în apa botezului, știți ce se întâmplă? Cerul deasupra noastră nu mai este închis. Cerul este deschis. Știți ce înseamnă asta? Înseamnă că veți avea intrare slobodă de la Dumnezeu Tatăl. Înseamnă că cerul nu o să mai fie de plumb. Nu vi s-a întâmplat de multe ori să vă rugați și să spuneți, uau, cerul e de plumb. Parcă rugăciunile mele se ridică până la tavan. Parcă rugăciunile mele nu depășesc tavanul. Și lucrul acesta se întâmplă de multe ori pentru că avem impresia că cerul este de plumb. În momentul când devenim copiii lui Dumnezeu și în momentul când intrăm în apa botezului, ascultați-mă bine ce vă spun, Biblia ne vorbește că cerurile se deschid asupra fiecăruia dintre noi, slăvit să fie Domnul. Cerurile până aici puteți să citiți cât vreți Scriptura. Nu o să vedeți că cerurile au fost deschise. Cerurile au fost închise pentru că datorită păcatului omul n-avea intrare slobodă la Dumnezeu. Dar tocmai datorită faptului că jertfa lui Iisus Hristos are putere și a fost aceea care a satisfăcut justiția lui Dumnezeu, noi astăzi putem să avem intrare slobodă în împărăția lui Dumnezeu și putem să avem cerurile deschise asupra noastră, lăudat să fie numele Domnului. Este extraordinar de important să înțelegi lucrul acesta,
Pentru că în momentul când te rogi, tu nu te rogi cu nădejde falsă, cu speranță falsă. În momentul când te rogi și știi că cerurile sunt deschise asupra ta, în momentul acela te rogi cu credință știind că Dumnezeu ascultă rugăciunea. Tu în momentul acela știi că Dumnezeu este acela care are totdeauna ochii ațintiți spre tine. Și este cel mai extraordinar lucru să știi că ești copilul lui Dumnezeu și cerurile sunt deschise și Dumnezeu este acela care ascultă rugăciunea. Pentru oamenii care trăiesc în păcat, pentru oamenii care n-au încheiat legământ cu Domnul în apa botezului, să știți că cerurile nu sunt deschise. Uitați ce spune cuvântul lui Dumnezeu în Isaia, capitolul 59, versetul 1 și 2. Spune în felul următor, nu zice, mâna Domnului nu este prea scurtă ca să mântuiască, nici urechea lui prea tare ca să audă, ci nelegiuirile voastre pun un zid de despărțire între voi și Dumnezeu, Dumnezeul vostru, da? Și îl împiedică ca să vă asculte. În momentul în care nu ai legământul lui Dumnezeu, în momentul în care nu intri în legământ cu Dumnezeu, cerurile sunt acelea care sunt de plumb, cerurile sunt acelea care sunt închise. Pentru că doar în momentul când devenim copiii lui Dumnezeu, Dumnezeu este acela care deschide cerul pentru noi. Haideți să ne uităm în cuvântul lui Dumnezeu să vedem câțiva dintre oamenii care la un moment dat în viața lor au avut cerurile deschise asupra lor și au fost oameni care au știut să stea la dispoziția lui Dumnezeu. Vă aduceți aminte de Ștefan? Biblia ne vorbește de diaconul Ștefan. La un moment dat când oamenii au început să lovească cu pietre și au început ca să arunce pietre spre el, cuvântul lui Dumnezeu ne vorbește că Ștefan a fost acela care a îngenunchiat, a văzut cerurile deschise și l-a văzut pe Dumnezeu Tatăl și pe Domnul Iisus Hristos stând în picioare. Dacă o să citiți, o să vedeți că Petru în timpul rugăciunii, în Fapte capitolul 10, versetul 11, a văzut cerul deschis în timp ce se ruga înaintea lui Dumnezeu. Ioan, care a fost ucenicul iubit al Domnului Iisus Hristos, pe insulă, când era exilat în insula Patmos, Biblia ne vorbește în Apocalipsa capitolul 19 că el a fost acela care a avut cerurile deschise și a văzut cerul deschis și a văzut slava lui Dumnezeu. Pentru că lucrul acesta este extraordinar de important pentru noi. Nu vă mai comportați ca și cum Dumnezeu nu vă ascultă rugăciunea. Nu vă mai comportați ca și cum Dumnezeu nu este interesat de rugăciunile noastre, că nu suntem interesați pentru Dumnezeu. Ci totdeauna să înțelegem că Dumnezeu este acela care este gata să asculte rugăciunea, pentru că noi avem un cer deschis asupra lui Dumnezeu, deasupra noastră, un cer deschis de Dumnezeu pentru fiecare dintre noi. Știți, diferența dintre copiii lui Dumnezeu și orice altă religie, orice altă dominațiune, orice altă confesiune, este că nădejdea noastră este una autentică datorită faptului că cuvântul acesta este cuvântul adevărului lui Dumnezeu absolut. Dar celelalte religii se roagă unor Dumnezei care nu există. Se roagă și au niște nădejdi care ele nu sunt reale. Au niște speranțe care niciodată nu le vor aduce ceea ce își doresc. Dar în momentul în care noi, ca și copii al lui Dumnezeu, venim înaintea lui Dumnezeu, Dumnezeu este acela care, datorită faptului că cerurile sunt deschise, El lucrează în dreptul fiecăruia dintre noi. Câți dintre noastre ați avut vreodată răspuns la rugăciunile pe care le-ați înălțat înaintea lui Dumnezeu? Mâna sus! Câtora dintre voi? Mai sus, că nu se vede mână, mai sus, așa, să se vadă mâinile sus, așa, o pătură de mâini. De ce? Tocmai datorită faptului că cerul este deschis. Tocmai datorită faptului că Dumnezeu este acela care ascultă rugăciunea. Tocmai datorită faptului că Dumnezeu este acela care lucrează în dreptul fiecăruia dintre noi. Lăudați să fie numele Domnului. Cerul este deschis pentru copiii lui Dumnezeu. Așa spune cuvântul lui Dumnezeu. Și în clipa aceea cerurile s-au deschis și a văzut Duhul lui Dumnezeu care a coborât. Când cerul este deschis pentru noi, nu doar că Dumnezeu este acela care ne ascultă rugăciunea, dar când cerul este deschis, resursele pe care Dumnezeu le are spirituale și resursele care El le-a pregătit pentru voi pământești, El este acela care le va revărsa peste fiecare dintre voi. Și lucrul acesta este extraordinar. Ca și părinți, de multe ori încercăm ca să facem lucrurile pe care noi credem pentru copiii noștri. Dar în momentul în care Dumnezeu devine Tatăl nostru, El este acela care se angajează ca să ne poarte de grijă în fiecare zi. Lăudat să fie numele Domnului. Este extraordinar lucrul acesta să înțelegem că cerurile sunt acelea care sunt deschise. Și un al treilea lucru și un ultim în această seară pentru noi. Botezul, blestem sau binecuvântare? Și botezul este o binecuvântare. Pentru că
cerurile sunt deschise. Dar un al treilea lucru, de ce este binecuvântare? Pentru că cuvântul lui Dumnezeu ne vorbește că Dumnezeu este acela care ne dă împărăția cu plăcere. Dumnezeu este acela care ne dă împărăția cu plăcere. Vedeți? Biblia ne vorbește că la un moment dat, în versetul 17, și din cer s-a auzit un glas care zicea: acesta este Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc plăcerea. Dumnezeu este acela care oferă împărăția sa cu plăcere. Am stat și m-am gândit de multe ori. Dacă noi ca și oameni am putea să dăm împărăția lui Dumnezeu, să știți că n-am dat-o fiecărui om. Și dacă ne-ar place de un om, am începe să-i o dăm. Dacă nu ne-ar place de culoarea ochilor, de păr, dacă nu ne-ar place de cutare sau cutare, am spune la respectiv om nu-i dau nicio împărăție. Dar frumusețea este că Dumnezeu nu este părtinitor ca și noi. Noi ca și oameni suntem egoiști, suntem egocentrici, totdeauna ne focalizăm pe noi și pe viața noastră. Dar Dumnezeu nu este așa. Biblia spune că Dumnezeu este acela care dă împărăția sa celor care îl acceptă ca Domn și ca Mântuitor. Și lucrul acesta este extraordinar. Pentru că Dumnezeu este acela care este gata să lucreze. Știți care este problema noastră? Problema noastră este că mulți dintre noi nu ne dăm seama cât de important este împărăția lui Dumnezeu. Cât de important este împărăția lui Dumnezeu pentru tine. În urmă cu ceva timp, înainte să ne mutăm din Statele Unite în România, la biserica unde slujam atunci, a venit un frate pastor și ne-a spus o întâmplare cu un prieten de-al lui. Avea un prieten cu numele Harold și omul acesta stătea în Florida. Și la un moment dat a căutat o casă ca să cumpere pentru el și pentru familia lui. Și de foarte multă vreme tot căuta o casă și nu găsea casa pe care vrea să o cumpere. Și la un moment dat o trecut pe o stradă unde îi plăcea foarte mult zona aceea, neighborhood-ul ăla, și a văzut o casă care era în paragină. Și când a văzut casa respectivă, a mers la agentul lui și a spus: auzi, zice, hai să mergem să vedem casa asta. La care agentul zice, casa asta e de vreo 365 de zile, de un an de zile pe market, nimeni nu cumpără. Dar zice, vreau să văd, că cred că este potențial în casa asta. Avea placajul în geamuri, ușa era cu placaj, o casă care nimeni n-ar fi interesat de ea. Și totuși au mers să vadă casa respectivă. Și-a intrat în casa respectivă, au mers la parter, au mers la etajul 1 și au intrat în pod. Și s-a uitat să vadă cam ce este pe acolo. La un moment dat a văzut un dulap care era foarte prăfuit. O mers, o deschis sertarele al dulapul acela, mai erau anumite lucruri. La un moment dat, de curiozitate, o dat lucrurile care erau în unul dintre sertare și o suflat praful. Și dintr-o dată a văzut acolo un dosar cu niște certificate. Când le-a văzut, s-a uitat să vadă dacă agentul vede și agentul nu l-a văzut, l-a băgat înapoi, o aruncat înapoi niște lucruri pe el, o încercat să mai pună niște praf acolo ca să nu vadă nimeni ce a găsit el și s-a dat jos și a spus la agent: asta e casa care vreau să cumpăr. Agentul s-a uitat la el și zice: mă, prietene, tu nu știi despre ce vorbești. Cum să cumperi casa asta, că nu-i bună de nimic, nimeni nu vrea să cumpere. Asta e casa pe care vreau să o cumpăr. O mers acasă la soția lui și a spus: am găsit casa unde vreau, pe care vreau să o cumpărăm. Soția lui, știți cum ziceți voi, hai să o văd, nu? Să văd ce-mi cumperi, nu? O luat-o pe nevastă sa, nu știa cum să o convingă până acolo, că o știu când o să ajungă la casă o să fie dezamăgită. Îi spunea: auzi, asta are potențial, e în zonă bună, uite, școală bună. Au început să spună toate lucrurile care erau bune. Când ajunge nevastă sa și vede casă, zice: asta, cocioaba asta de casă, în veac pomenirea. La care el zice: mă, zice, trebuie să o cumpărăm. Nu i-a spus ce era acolo în pod, nici eu nu v-a spus încă, dar era ceva fain în pod. La care el a zis: trebuie să cumpărăm casa. La care nevastă sa zice: no, zice, pe mine nu mă muți aici. La care el zice: auzi, zice, dar nu te mut până nu o remodelez, o să o fac frumos, așa, juicy, cum îți place ție, și zice, ne mutăm în ea. La care ea zice: abia o convins-o, după ce o convins-o, zice: dar oricum, zice, n-avem bani să o cumpărăm, zice, uite, cât îți mai trebuie atâția bani. La care zice: vindem mașina ta, vindem și mașina mea, vindem ce trebuie, mai ne luăm bani împrumut și o cumpărăm. La care nevastă sa zice: bă, zice, tu ai probleme cu cabeza. Bă, zice, tu, cum să cumpărăm așa ceva? La care el zice: auzi, zice, te rog, ai încredere în mine, lasă-mă să o cumpăr. Nu i-a spus nici la nevastă sa ce era acolo sus în pod. Au făcut contractul, au trecut 30 de zile cât o trebuit să treacă contractul și au cumpărat casa. Când au avut dreptul de proprietate pe casă,
direct o mers sus în pod. O mers, o luat dosarul pe care l-a găsit în pod. Ce crezi că era în dosar? În dosarul respectiv erau certificate la fabrica Coca-Cola. Au ajuns unul dintre miliardarii Statelor Unite cu certificatele pe care le-au găsit în podul casei părăsite. Ascultă-mă bine ce spun. Foarte mulți oameni spun, ce este frumos în împărăția lui Dumnezeu? Ce-i frumos ca să fiu pocăit? Pentru ce să mă pocăiesc? Pentru ce să mă întorc la Dumnezeu? Fără să-ți dai seama că în momentul în care te întorci la Dumnezeu și îl accepți pe Iisus ca Domn și ca Mântuitor, Dumnezeu este acela care îți dă cerurile sale și cerurile sale sunt mai important ca bogăția, sărăcia acestei lumi. Nu știu dacă mai am înțeles. Cerurile lui Dumnezeu sunt mai importante ca orice bogăție care sunt o sărăcie acestor lumi. Pentru că împărăția lui Dumnezeu nu se poate estima cu absolut nimic. Uitați ce spune cuvântul lui Dumnezeu în Matei, capitolul 13, versetul 44. Iisus Hristos spunea, împărăția cerului se mai seamănă cu o comoară ascunsă într-o țarină. Omul care o găsește o ascunde și de dragul ei se duce și vinde tot ce are și cumpără țarina aceea. În seara aceasta, știi ce face Dumnezeu pentru ei și pentru cei care sunt gata să-L accepte ca Domn și ca Mântuitor? Dumnezeu îi vă dă împărăția sa și vă dă cu plăcere, slăvit să fie Domnul. Nu vă costă nimica. Și totuși voi deveni cei mai bogați oameni din punct de vedere spiritual, pentru că nimeni nu poate să fie mai bogat. Nici Bill Gates, nici absolut niciun bogătan din lumea aceasta nu este mai bogat decât voi, pentru că cerul lui Dumnezeu este mult mai prețios decât orice bogăție a sărăciilor lumii acesteia. Lăudați să fie numele Domnului. În această seară deveniți miliardarii pământului, că voi aveți cerul lui Dumnezeu și Dumnezeu este acela care dă cerul lui Dumnezeu cu plăcere, lăudați să fie Domnul. Și cerul lui Dumnezeu nu se compară cu nici un lucru din lumea aceasta. Unii oameni se roagă, Doamne, te rog, dăm să am milioane de euro. Dăm, Doamne, să am miliarde de euro, nu? Știți lucrul ăsta, nu? Că foarte mult se roagă în felul acesta. Alții se mai roagă așa, mai spun mâinile și pe ăsta alții. Și, Doamne, fă-l să fie milionar. Ascultați-mă bine, ei nu sunt milionari. Ei sunt miliardarii cerului, pentru că Dumnezeu le-a dat cerul cu plăcere, lăudați să fie Domnul. Și Dumnezeu este acela care spune în felul următor în seara aceasta: vrei ca să fii cel mai bogat om din lumea aceasta? Ai nevoie de cerul lui Dumnezeu, ai nevoie de Dumnezeu, ai nevoie de Iisus Hristos, pentru că Iisus Hristos este singurul care poate să dea lucrurile pe care lumea aceasta nu poate să le dea. Dumnezeu este acela care nu face altceva decât își face numele de slavă, că Dumnezeu este acela care ne dă cu plăcere împărăția sa. Împărăția sa care nu se poate compara cu absolut nimica. Împărăția sa care nu se poate cumpăra cu absolut nimica. Împărăția sa care nu poate să fie estimată în bani omenești sau în resurse omenești, pentru că împărăția lui Dumnezeu este mult mai de preț decât, ascultați-mă bine ce vă spun, orice lucru. De obicei, ca și oameni, ne place nu lucrurile frumoase, finuțe. Ne place aurul, ne place aurul galben, aurul alb. Știți? Foarte mulți, stimate surori și frați, nu? Mai ales pe vremea părinților noștri, ce făceau cu aurul? Nu mai îl punea la verighetă, îl punea la dinți, nu? Își făcea dinți din aur, nu? De ce? Pentru că era ceva deosebit, nu? Știi ce e interesant? Biblia spune că în împărăția lui Dumnezeu, ascultați-mă bine, aurul o să fie pe jos. Nu o să mai fie pe dinți, nu o să mai fie la gât, nu o să mai fie la mâini, da? Ci o să fie pe jos. Și Biblia spune că o să călcăm pe străzile care vor fi pavate cu aur, lăudați să fie Domnul. Acum am stat și m-am gândit acum, dacă o să intre unul de ăsta care nu a avut toată viața lui aur în împărăția lui Dumnezeu, parcă îl văd cu dalta și cu ciocanul pe jos, pe acolo, înțelegi? Între să meargă să mai iei câte o din aia, cum îi zice, câte o placă din asta de aur, nu? Numai realitatea este că nu o să mai avem nevoie de lucrurile astea. Știți de ce? Pentru că cel care va face diferența în împărăția lui Dumnezeu nu este nici aurul, nici diamantele, nici pietrele scumpe, nici absolut nimica. Cel care va fi cel care ne va fascina pe toți. Numele Lui este Iisus Hristos. Și El acolo va străluci mai presus ca soarele.
Că Biblia spune că în cetatea cea sfântă nu o să fie nevoie nici de lumină, nici de soare, nici de lună, pentru că Cel care luminează acolo este Iisus Hristos Domnul. Și în momentul în care Dumnezeu ne dă împărăția sa, El nu ne dă un loc, nu ne dă doar anumite lucruri, ci El în momentul când vorbește de împărăția sa, El ne dă pe Dumnezeu Tată, pe Domnul Iisus Hristos și pe Duhul Sfânt. El ne dă tot ce este mai important. Și Dumnezeu Tata, Fiul și Duhul Sfânt este mai important ca orice lucru. De aceea în seara aceasta voi sunteți cei mai favorizați. În seara aceasta Duhul Sfânt al lui Dumnezeu este acela care ne-a adus aminte că botezul nu este blestem, ci el este binecuvântare. Și este binecuvântare pentru fiecare dintre noi. Pentru că în momentul când intrăm în legământ cu Dumnezeu, Dumnezeu este acela care se angajează să fie Domnul și Stăpânul vieții noastre. În momentul când intrăm în legământ cu Dumnezeu, Dumnezeu este acela care deschide cerul. Și în momentul în care intrăm în legământ cu Dumnezeu, Dumnezeu este acela care ne dă împărăția sa și ne dă cu plăcere, glorificat să fie numele Domnului. Vă aduceți aminte că Domnul Iisus Hristos la un moment dat deja ucenicii în Matei capitolul 17 și urcă pe muntele Tabor împreună cu ei. Și la un moment dat era Petru, Ioan și Iacov și acolo Biblia ne vorbește că slava lui Dumnezeu a început să se manifeste și a început Dumnezeu să lese slava sa peste ei și la un moment dat a venit Moise și cu Ilie, au apărut Moise și Ilie, Moise fiind reprezentantul legii, iar Ilie fiind reprezentantul prorocilor Vechiului Testament. Și din toată ecuația aceasta, cuvântul lui Dumnezeu ne vorbește că dintr-o dată Dumnezeu face o afirmație și vorbește din cer și spune: acesta este Fiul meu prea iubit în care îmi găsesc toată plăcerea. În momentul în care încheiem legământ cu Domnul, Dumnezeu îți găsește plăcerea în fiecare dintre voi. Este actul pe care Dumnezeu și l-a dorit ca fiecare dintre noi să-l facem și Dumnezeu este acela care îți găsește plăcerea, glorie Domnului în vecii vecilor. În seara aceasta noi ne vom deplasa și o să mergem la locul unde va fi botezul, dar ascultați-mă bine ce vă spun. Ce vei face tu care încă nu te-ai botezat? Ce o să faci tu care vei merge poate din locul acesta și o să spui: a fost o seară deosebită, cântări faine, a fost o predică faină, a fost un timp extraordinar. Dar puneți întrebarea aceasta: tu vei pleca de aici și vom pleca și noi. Ei pleacă de aici cu Iisus Hristos și l-au pe Iisus Hristos ca Domn și ca Mântuitor. Dar ce o să faci tu? Pentru că tu te vei duce din nou la ale tale, din nou te vei duce, ascultă-mă bine, la lucrul tău, la treburile tale și tot fără de Hristos ai rămas. Pentru că Hristos este acela care își dorește ca în inima fiecăruia dintre noi El să intre și să domnească și să fie Domnul și Mântuitorul nostru personal. Și mă rog în seara aceasta, indiferent de unde stai și indiferent de unde ai venit, în seara asta să nu pleci fără de Domnul Iisus Hristos din locul acesta, pentru că cel mai important lucru nu este să ai lucrurile materiale, cum se spunea. Cel mai important lucru este să-L ai pe Iisus Hristos ca Domn și ca Mântuitor. Cel mai important lucru este să-L ai pe Iisus Hristos ca Cel care poate să-ți fie protectorul tău, Cel care se angajează ca să-ți poarte de grijă câtă vreme vei trăi pe acest pământ. Doamne, ajută la lucrul acesta. Poți să ai orice în lumea aceasta, dacă nu l-ai pe Iisus Hristos, n-ai nimica. Și poți să fii cel mai sărac în lumea aceasta, dacă l-ai pe Iisus Hristos, ai totul. Lăudat să fie numele Domnului. Am să închei mesajul meu din această seară printr-o ilustrație pe care am citit-o. În anul 1861 a început războiul între partea de sud a Americii și partea de nord. El a ținut undeva la 4 ani de zile. Lincoln a fost acela, președintele Lincoln, al 16-lea președinte al Statelor Unite, a fost acela care a pus capăt acestui război. Timp de 4 ani de zile, sudul cu nordul se lupta. Când a fost războiul acesta, fiecare bărbat, fiecare tânăr era nevoit să meargă la război. Dacă într-o casă erau 2 bărbați, cel mai în vârstă de obicei rămânea acasă, iar cel tânăr trebuia să meargă la război. Foarte mulți oameni au murit în timpul acestui război. Se spune că un om foarte bogat a vrut să meargă în locul fiului său la război și fiul său, fiind singurul moștenitor, a spus în felul următor: tată, eu sunt mai tânăr ca și tine, mă duc eu la război. Mă duc eu pentru că tu ești prea în vârstă, numai ce am pierdut-o pe mami, soția ta, și zice: tu nu ești în stare să mergi la război. Și am mers la război în locul lui. Acolo pe front s-a împrietenit cu un alt băiat. Tânărul cu care s-a împrietenit era un pictor amator, un tânăr care îi plăcea să picteze.
Și într-un conflict între nord și sud, într-o luptă, tânărul bogat a fost acela care i-a salvat viața pictorului și în loc să moară pictorul, bogatul a sărit în fața unei baionete care s-a îndreptat spre tânărul pictor și a sărit el și a murit. Bineînțeles că tatăl său de acasă nu știa ce s-a întâmplat și ce s-a întâmplat pe front. Tânărul acesta pictor, datorită faptului că știa foarte bine pe tânărul bogat și îl știa pe tatăl său, a zis: am să-i pictez un tablou ca să aibă ultima imagine a fiului său și am să îl duc acasă la stăpân ca să aibă o amintire despre el. Într-o zi, după ce s-a terminat războiul, a mers la el acasă, a bătut la ușă și a dus tabloul respectiv. Bineînțeles că tatăl își aștepta să vină fiul și când l-a văzut pe tânărul acesta nu știa exact ce se întâmplă și tânărul i-a spus ceea ce se întâmpla. Cum fiul său i-a salvat lui viața și datorită faptului că i-a salvat viața, el a făcut un tablou care a vrut să-l dăruiască. Bineînțeles că lucrul acesta a început să sugă din el toată viața și tot motivul pentru a mai trăi și omul nostru după anumit timp a murit. Dar datorită faptului că a fost unul dintre cei mai celebri colecționeri din Statele Unite, foarte mulți colecționeri din America au venit ca să cumpere, pentru că el și-a scos toate lucrurile la licitație. Au venit oameni de pretutindeni din America ca să cumpere lucrurile pe care bogatul acesta le avea acasă. Când a început licitația, erau undeva la 150 de oameni, printre cei mai buni colecționeri din America, cu precădere din America, și spune întâmplarea aceasta că în momentul în care a început licitația, au început să scoată și primul tablou pe care l-a scos la licitație a fost tabloul fiului fostului proprietar. Bineînțeles că colecționerii s-au uitat să vadă cine a pictat tabloul și s-au dat seama că era un amator și care n-avea nicio valoare pentru ei și nu au fost interesați de tablou. Și a început cel care conducea licitația și a spus: este cineva aici care dă $50 pentru tabloul acesta? Toată lumea s-a uitat la tablou și a zis: nu suntem interesați de el. $50 era salariul pe 5 luni de zile în vremea aceea. S-a uitat și datorită faptului că nu da nimeni $50, a zis: este cineva aici care dă $40? Nimeni nimica. O coborât licitația la $25. Este cineva care dă $25? Nimeni nimica. Toată lumea s-a uitat la ceas și zice: hai mai repede că ăsta nu ne interesează. Pe noi ne interesează lucrurile scumpe. Noi am venit pentru altceva aici, nu pentru un tablou făcut de un amator. Și cel care conducea licitația spune: este cineva aici care dă $10 pentru tabloul acesta? Nimeni nu oferă nici $10. Dar este cineva cine dă $5? Salariul pe jumate de lună era în Statele Unite în vremea aceea. La care, dintr-o dată, un bătrânel din spate zice: dau eu $5 pe tabloul acesta. Toată lumea, slavă Domnului, s-a încheiat cu tablou și începem la lucrurile serioase. La un moment dat îl întreabă cineva: dar domnule, de ce ai dat $5 pe tabloul ăsta? Că ce însemnătate are pentru tine? La care bătrânelul nostru din spate spune: tabloul sau cel care este pictat în tabloul acesta a fost fiul șefului meu, da, cel care am avut grijă de case, era îngrijitorul, era cel care avea grijă de casă, îi tundea iarba, avea grijă de lucrurile care erau prin casă. Și spunea el: tânărul acesta a fost un om extraordinar și a fost singurul fiu la stăpân și îl apreciez și îl iau eu ca să-l am ca și amintire, datorită faptului că n-am altă fotografie cu el sau altă imagine. În momentul în care a luat tablou și a dat cei $5, cel care conducea licitația dintr-o dată a dat cu ciocanul acela în masă și a spus: licitația s-a încheiat. Toată lumea a sărit în picioare. Cum s-a încheiat licitația? Că numai ce începe licitația. La care cel care conducea licitația a spus în felul următor: când proprietarul a început să scrie testamentul și lucrurile pe care el a început să le pună și să le scoată, să le valorifice, lucruri care valorau în vremea aceea peste $1.000.000, foarte mult, poate 100 de milioane în vremea asta. O spus în felul următor: cel care cumpără tabloul fiului
va moșteni și va primi tot ceea ce am eu în dar. Într-un singur tablou. Știi ce e interesant? Dumnezeu a spus în felul următor: cine îl are pe Fiul, are viața. Cine nu-l are pe Fiul, n-are viață. Foarte mulți dintre noi stăm și ne uităm și zicem ce interesant este în Domnul Iisus Hristos. Biblia ne vorbește că fără de Iisus Hristos n-ai cum să ai viață veșnică. Biblia ne vorbește că fără de Iisus Hristos nu există iertarea păcatelor. Biblia ne vorbește că fără de Iisus Hristos nu există moștenirea vieții de apoi. Biblia ne vorbește că singurul care a putut să-l biruie pe diavolul, moartea și păcatul este Iisus Hristos. În seara aceasta nu-ți permite faptul să pleci din locul acesta fără să-L ai pe Iisus Hristos ca Domn și ca Mântuitor. Cea mai mare onoare pe care noi putem să o avem ca și oameni este să-L avem pe Iisus Hristos ca Domn și ca Mântuitor. Nu există o altă onoare mai înaltă și nu este un alt mai mare preț pe care noi putem, sau o altă bogăție mai înaltă pe care noi putem să o avem decât să-L avem pe Iisus Hristos ca Domn și ca Mântuitor. Pentru că dacă face diferența în viața noastră ceva, face diferența dacă îl avem pe Iisus Hristos ca Domn și ca Mântuitor. Că cei care l-au pe Domnul Iisus Hristos ca Domn și ca Mântuitor sunt aceia care sunt cei mai favorizați oameni din univers, sunt cei care sunt cei mai deosebiți oameni. Și în seara aceasta ne rugăm ca Duhul Sfânt al lui Dumnezeu în continuare să lucreze, Duhul Sfânt al lui Dumnezeu să mai convingă suflete. Aș vrea să te provoc în seara aceasta la o rugăciune. Și aș vrea să fiecare dintre noi să ne rugăm și la modul cel mai serios puneți întrebarea asta: este Iisus Hristos Domnul și Mântuitorul tău? Îl ai pe Iisus Hristos ca Domn și ca Mântuitor? Poate spui: sunt prea tânără, sunt prea, nu știu cum, mai am timp. Ascultă-mă bine, viața nu este în mâna ta. Tu nu știi ce se va întâmpla în momentul când vom pleca de aici. Tu nu știi ce se va întâmpla cu viața ta în momentul când se va așterne noaptea peste noi. Dar Biblia spune că dacă îl avem pe Iisus Hristos ca Domn și ca Mântuitor, fie că trăim, fie că murim, noi a Domnului suntem, lăudați să fie Domnul. Este cel mai important lucru pe care noi putem să-l avem. Haideți să ne ridicăm în seara asta în picioare să mai facem o rugăciune. Haideți în seara aceasta fiecare dintre noi acolo unde ești. Aș vrea să te provoc să închizi ochii și să stai puțin să meditezi la viața ta. Stimate surori, acolo unde sunteți, închideți puțin ochii și stați înaintea Domnului și meditează puțin la viața ta. Poate ai încheiat un legământ cu Domnul în apa botezului de multă vreme, dar știi că relația dintre tine și Dumnezeu nu mai este una autentică. Poate de multă vreme te cercetează Duhul lui Dumnezeu și spune că trebuie să închei un legământ cu Domnul în apa botezului. Poate de multe ori vine Duhul Sfânt al lui Dumnezeu la inima ta și spune: tu trebuie să-L primești pe Iisus Hristos ca Domn și ca Mântuitor. Puneți întrebarea: de ce până acum n-ai putut să faci ceea ce ți-ai propus? Care este motivul? Nu oare în spatele deciziilor pe care tu vrei să le iei e puterea întunericului care te oprește ca să-L primești pe Iisus Hristos ca Domn și ca Mântuitor? Nu poate în spatele lucrurilor pe care tu vrei să le faci există o putere care nu te lasă să te apropii mai mult și mai mult de Dumnezeu? Pentru că Dumnezeu este acela care este gata în urma hotărârilor noastre să dea începuturi noi, slăvit să fie numele Domnului. Și seara aceasta poate să fie seara noului tău început împreună cu Iisus Hristos, slăvit să fie Domnul. Pentru că El este acela care dă împărăția sa și o dă cu plăcere. El este acela care este gata să mai schimbe destine, este gata să mai rupă legături. El este gata ca să mai dea la o parte durile acestea care de multe ori ne apasă și nu ne dă pace și liniște. Dar întrebarea se pune: câți dintre noi suntem gata să spunem: Doamne, am și eu nevoie de Tine, am și eu nevoie de Tine în viața mea, în casa mea, am nevoie de Tine, Domnul meu, Doamne, în căsnicia mea, în viața de zi cu zi. Îmi dau seama că lucrurile nu merg chiar cum ar trebui. Haideți în seara asta să plecăm capetele fiecare dintre noi și închide ochii acolo unde ești. Câți dintre noi în seara aceasta mai suntem gata să spunem: Doamne, am nevoie de Tine ca să intri, Doamne, în viața mea? Aș vrea să ridicați o mână sus. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Pentru că eu cred că Domnul este acela care vrea să lucreze în dreptul fiecăruia dintre noi. Câți dintre cei care sunteți în seara asta aici încă nu aveți legământ cu Domnul în apa botezului? Vă rog să ridicați o mână sus să vă văd. Ridicați mâna sus. Domnul să vă binecuvinteze. Și la femei, Dumnezeu să vă binecuvinteze. În seara asta ne rugăm ca Duhul Sfânt al lui Dumnezeu să lucreze în dreptul fiecăruia dintre voi.
Și în seara aceasta ne rugăm ca Duhul Sfânt al lui Dumnezeu să iei în primire pe fiecare în parte. Și indiferent de problema, indiferent de luptă, indiferent de stare, indiferent de felul în care până acum lucrurile au mers, haideți în seara aceasta să venim înaintea lui Dumnezeu să ne rugăm. Doamne, te rugăm, Doamne, cercetează-ne în seara aceasta. Dacă există lucruri care trebuie să le dea Domnul la o parte, Domnul să le dea. Dacă există lucruri care au venit asupra vieții noastre ca un bumerang, ca un blestem care a venit peste viața noastră, în seara aceasta, Cel care poate să rupă este Dumnezeu care a creat cerul și pământul. Sângele lui Iisus Hristos este suficient de puternic ca să rupă orice legătură. Lăudat să fie Domnul. Așa cum cei care sunt în fața noastră sunt îmbrăcate în haine albe, așa să facă Domnul cu fiecare dintre noi, hainele fiecare dintre noi să fie albe. O, Domnul să facă lucrul acesta. Haideți să intrăm într-o rugăciune. În timp ce frații vor cânta, haideți să intrăm într-o rugăciune în care să venim înaintea Domnului, fiecare dintre acolo unde ești. Deschideți inima înaintea Domnului. Nu pleca din locul acesta fără ca să lași ca Duhul Sfânt al lui Dumnezeu să lucreze în dreptul tău și Duhul Sfânt al lui Dumnezeu să cerceteze ființa ta. Rogă-te ca Domnul să lucreze în dreptul tău, în dreptul vieții tale, în dreptul familiei tale, în dreptul tău ca și individ. Pentru că Domnul este acela care este gata să lucreze. Haideți să plecăm capetele. Doamne, venim înaintea ta în aceste momente. Doamne, te rugăm, Doamne, te îngeche. Doamne, în seara aceasta, Doamne, mă rog, Doamne, ca să nimicești, Doamne, orice atac demonic, Doamne, orice dur, Doamne, de împotrivire, nu